Corvinul Hunedoara a remizat duminică pe teren propriu cu liderul CSC Schellimber, scor 0-0, după un joc solid în fața unui public numeros. În urma acestui punct, albalbaștrii se mențin pe podiumul Ligii a doua. Următorul meci al Corvinului se va disputa joi în deplasare cu Steaua București. La fotbal e pe goluri. N-am reușit să marcăm, deși am avut câteva situații clare de a marca. Îmbucurător e faptul că nu am primit. Echipa noastră a arătat, a propus fotbal chiar și pe un teren ca acesta. Zic că mai ales repriza a doua și ca posesie și ca situații în afară de două mingi pe care le-am greșit noi și ne-au prins pe două contre și două lovituri libere laterale, nu mi-aduc aminte să fie avut ceva, dar odată fotbalul e nedrept. Cumva era momentul nostru, dar mai sunt atâtea etape până la sfârșit și sperăm să ajungem acolo unde ne propunem. Neacșa pentru Sebastian Ion, viteză bună a lui Sebastian Ion, minge lăsată în care Coman așează iar balonul pentru șutul unui coleg, minge deviată, din nou corner pentru Corvinul. Astăzi a jucat locul 1 cu locul 2, eu zic că a fost un meci foarte frumos, am dominat de la un cap la altul, dar n-a vrut să intre mingea în poartă. Noi la fiecare meci ne concentrăm, trebuie să dăm o siguranță în defensivă ca să poți să câștigi. Astăzi s-a terminat 0-0 și meciul viitor mergem să batem la Steaua. Antrenorul echipei Schellimber a declarat după repriza cu Corvinul că a fost un meci de luptă. Știam că va fi la un moment dat un meci de luptă. Corvinul e o echipă care construiește, care știu că a fost doar, dar și lor, ca și nouă astăzi, de fapt, a fost destul de greu, pentru că cu vremea din ultimele zile terenul nu a fost așa în condiții foarte bună cu față de ce a fost etapele trecute aici. Așa că jocul, zic eu, a avut de suferit. Până la urmă, e un punct important pentru noi. Nu am primit gol. Ne menținem acolo în fruntea clasamentului și sperăm să mai acumulăm puncte. Corvinul Hunedoara va juca joi 30 noiembrie de la ora 17:30 cu Steaua București, în deplasare de data aceasta pe stadionul Steaua.